Bună dimineața și bine ați venit pe Binance. Ce este Binance? Este un mare portofel electronic și un schimb de cripto. Cumpărați și vindeți cripto în câteva minute. Alăturați-vă celui mai mare schimb de cripto din lume. Cumpărați acum. Ce avem aici? Depozit prin card. Card de credit și de debit. Tranzacționare P2P. Sold numerar. Plată terță parte. Piețe. Piețe de cripto. Fan token. NFT-uri. Stocare. Polkadot. POS. Și toate criptomonedele, ceea ce avem în tendințe în acest moment. Acestea sunt tendințele de astăzi, 6 februarie 2022. Bitcoin 41.570, Ethereum la 3.000 de dolari, BNB 416 dolari, ADA, Cardano 1 și 13 dolari, Solana 114 dolari, XRP 0,66 dolari, Luna 55 de dolari. Pe mine mă interesează prețul la Bitcoin, la Ethereum și la câteva monede care sunt mai puternice, după părerea mea. O monedă care poate să crească imediat este Helium. Astăzi este la 30. A fost undeva la 22. L-am cumpărat pe aici pe la 24. Astăzi l-am vândut un pic. Și vedem că este pe roșu. Dar așteptăm la o creștere. Dacă mai scade puțin, o să mai cumpărăm. Părerea mea este că o să crească, o să revină cel puțin pe aici, pe la 40 de dolari. Pentru că multă lume minează Helium. Este o monedă care se minează mult. Există niște aparate care se pot cumpăra pentru a mina. Ce-mi place pe Binance, dacă ai deschis o monedă, o ai sus, în bara de sus, unde vedem tot timpul prețul în timp real. Aici este prețul în timp real. Până BU. HNTU. Shiba. Se actualizează la un singur click. BNB a fost 416, s-a încărcat 416, Shiba la 22. O zi bună și spor la cumpărături!